Simeon cel Drept, de I. de Sârbu. Da, să știi, babă Ruja, n-am decât ciorbă goală, fără carne. Nu-i nimic, fata babi. Orice e bun pentru o sărăntoacă. Iacă, azi n-am mâncat nimic. Hai, ia și o bucată de pită. Bă, da proste, Ana, bă, da proste. Da, păi, Simeon, Simeon unde? Mănâncă liniștită, Simeon e cu oaia la păscut. Oh, să nu mă prind aici. Mi-a zis că nu știu ce are omul tău cu mine. Mi-a zis că-mi rupe șelele dacă mai intru în ograd. Așa e el. Apoi să spun mai departe. Spune. Ascultă. Da. Mă apropii de el să văd ce face. Se uita într-o țavă ca de aur. Așa. Învârtea de niște nasturi și scria. Și apoi iar se uita, învârtea de niște nasturi. Așa. Și scria. Și apoi iar se uita și iar scria. Ei, zic eu în mine, dar ce are domnișorul ăsta cu casa lui Simeon Albu? Și zic, bună ziua, domn inginer. Bună ziua, zice el și râde. Tache un pic, tace și el. Nu te supăra, zic. Ia, o babă proastă, fii bun și spune la ce tot te uiți prin țava aia. Așa. Măsori, zice el. Ce măsori? Casa? Casa? Casa, răspunde. Na, mi-am zis eu. Vai de bietul Simeon ce-o ajuns. Păi dacă-i măsoară casa. Doamne, doamne. Wow. Stai că n-am gătat. Așa. Zic chiar, domnul inginer, păi nu te supăra. Nu mă rabdă inima să măr proastă. Lasă-mă să mă uit și eu odată prin Trăcovenie. Râde el, râd și eu. Bine, maică, poftim. Nu mai spune. Da, mi-am scuipat în sân și m-am uitat. Așa. Nu așa, zice el. Închide un ochi. Închid. Mă uit. Și? Mă uit. Și nu pricep nimic. Apoi deodată am văzut. Ce? Am văzut tulai, Doamne, să mor de frică. Ce blestemăție. Ce ai văzut? Tu, Ana, să mă bată Dumnezeu în sfânta zi de duminică. Totul era cu susul în jos. Cum? Caii voștri pe spate. Pe spate? Pomii răsturnați, casa întoarsă pe dos. Tulai. Pământul se vedea sus de tot. Dar știi cum se vedea? Iar cerul, sfântul cer, curgea pe jos ca o apă. Doamne, Dumnezeule. I-am zis, știi, nu m-a răgat inima. Frumos, zic eu, frumos. Păi e bine, domnule, să întorci lumea cu susul în jos. E bine. Păi bine, zice el. Bine. Ia, așa trebuie să fie. L-am văzut și eu pe inginer. O veni să bea apă la fântână. Oh, dar nu trebuia să-i dai. Să-și bea apă de-a lor. Da, babă, așa. Ce vine, Simeon? Puște, nu te vadă. Vai de mine și de mine. Tu, laică, m-a prins aici pe gânul. Au, mi-e frică. Hai, merg pe acest. Aici nu te vadă. Dar ți-am spus. Simeone! Vai de mine și de mine, Simeone, dar rău mai ești. Lasă-o în pace, Simeone, eu am chemat-o. Ți-am spus să nu mai chem în casă. Era flămândă. Da, dacă era flămândă să-i fi dat de mâncare la poartă, păstă gard! Pe vremea când tu erai flămândă și ea sătulă, ținea șepte câini, ca să nu-i calce cineva în ogradă. La măloașcă! O păscut ceva, oaia noastră. Nu a păscut. Chiar nimic. Să fi fost să fiu oaie, nu mi-ar fi făcut nici mie. Iarba asta e murdară, purtea ulei, a cenușă. Știu eu ce-o doare pe dumneiei. Parcă pe mine nu mă doare. Să fi avut de paște un miel, un mieluț alb. Nu ca să-l tăiem, nu. Că nu l-aș fi tăiat. L-aș fi crescut în brațe. Dar ce fac, Ileană, pot să-mi zeagă?
Dacă vezi pe ce te-au ocolit. Dar vezi eu de ce te-au ocolit. Nu că nu ești frumoasă. Dar miroșea Petru ca o sondă de ăstora. Și berbecilor de la munte nu le place mirosul de petrol. Asta-i. Da, să o aia în pace, Simeone. Ar trebui să o tăiem. Taci, tu am zis. Oaia asta nu o tăiem. Va muri de bătrânețe. Ori de foame. Tot una mie. Va muri și am să o îngrop ca pe un nou. Nu? Nu a ieșit nici azi. Nu a ieșit, Simeone, nu a ieșit. Da, ce? I-am dus de mâncare ce-am avut mai bun, dar o scos botul, o mirosă și după aia s-o tras înapoi în cușca lui. Dar ce are? A, Dumnezeu știe. Cred că îi se apropie sfârșitul. Face grevă să știi. Îți va trebui să-l țin pe lanț din cauza ăstora. Și ăsta nu-i câine de lanț. Nu-i câine de o singură oaie. Parcă tu ești cioban de o singură oaie. Da, deodată ciorba aia. Hai, hai, hai. Bă, bătrâne, Burcuș, bă. Ieși, bă, să te văd, bă. Nu vrea. Nu vrea, nu vrea și de-a. Doamnă, tu văzutul l-ai pe ăla. Pe ăla de afară. Îl de lângă salcie? Da. Când a plecat azi dimineața, acolo l-a lăsat. Așa. Tot scrie și desenează pe niște foi mari. O, ăsta e altul. Doamne, nu s-a mai gat odată. Cum altul? Ieri au fost alții doi. Ori tot măsurat, ori tot umblat prin prejurul casei. După aia ori bătuit și țăruș în grădina din spate. În grădina mea? Uh-huh. Să-i scoți, auzi? Apoi s-au dus. Și mie mi-a fost frică să-i întreb ce și cum. Da. Ia că mie nu-mi e frică. Simeone? Simeone, ce faci? Da, vreau să-l întreb. Ce are cu casa asta a mea? Păi, Simeone! Ei! Stai, băi! Domnule! Eu? Da, da! Dumneata! Ce? Ah! Poftim așa, oleacă! Burcuș! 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 Nu mușcă! Nu mușcă decât oameni răi. Sau? Da. Bună ziua! Ziua, bună ziua! Bună ziua. Și de unde știe el cine e bun și cine e rău? Da, băi, câine, nu-i om. Dumneavoastră sunteți stăpânii? Da. No, noi suntem, poftim. Stați așa, perfect, perfect. Ce? Vreau să vă fotografiez. Nu, nu, întoarce de muiere. Nu, nu vrem să ne fotografiez. Stați numai. Nu-i nimic, nu-i nimic și așa e bine. E chiar mai interesant. Dar ce-i jumătatea? Fotograf? Sunt arhitect. Poftim? Un fel de inginer de case. Zi, domnule inginer, îți place casa asta a mea? Oh, foarte mult, foarte mult. E extrem de tipică. Ce stil curat, ce linii. Da, blocurile acestea nu-ți plac? Că-s mai mari. Ba da, dar știți, nu specialitatea mea. Mie nu-mi plac decât casele vechi. Asta câți ani are? A, păi cine mai știe? Poate 200, ori 300 de ani. Excelent, așa mi-am închipuit și eu. Și, dumneata, de unde ești, mă rog frumos? Din București. Și ai venit din București să vezi coliba asta de cioban? Exact, știți, nouă ni s-a atras atenția asupra ei, dar n-am crezut. Acum, dacă am văzut cu ochii mei, ce stil. Nu, pe lasă, cum zici, matale, stilul. Și hai să vorbim ca oamenii. Asta-i casa mea. Ce vrei de la noi? De ce ne tot dai târcoale ca o vulpe? Îmi place, e splendid. Vrei să o cumperi? Nu știu încă. Am trimis schițele, raportul, aștept un telefon, dar cred că se va aproba. S-a spus Ioana. Domnule inginer. Da. Eu mi Simeon Alde. Știu, am aflat. Eu-s român prost. Eu dau cu bâta și stai cu sâmburea. Domnule Simeon, nu? Eu nu vând casa, auzi? Domnule inginer! Și eu atâta zic să-ți iei din ograda asta, auzi? Altfel nu știu ce-ți fac. Omule, eu sunt în stare să te trimit pe lumea cealaltă. Tu la stilul tău cu tot priceput. Iertați-mă, eu poate că... Noastră n-ați înțeles. Nu vreau să înțeleg nimic, Simeon Albu. N-are căsă de vânzare. Da, băi, ești afară! Să nu vină apoi, că am dat drumul la scâne! La, Simeone, ce ai făcut, Simeone? Ăsta era de la București. Azi, babo, în casa mea eu-s Bucureștiu, s-o știi. Simeone, casa asta se duce. O să ajungem pe drumul. Nebune mă trai să ne gâti și plecăm în lume. Om oferit Dumnezeu.
Decât să ajungă așa, mai bine mă spânzur de grinda acasă. Acum la spânzurătoare mai va. Deocamdată încă n-am murit. Am două brațe și un topor. Și vreau să-l văd pe ăla care mă scoate din casa în care am trăit neam de neamănost. Vorbi așa, Simeone. Tu nu vezi că am rămas singur aici în vale? Unii s-au tras către munte, alții s-au băgat la uzină și s-au topit. Praf s-au ales de ograda și de neamul lor. Numai noi doi am mai rămas aici, ca într-un ostrov. Că n-am avut eu noroc să-mi trăiască eu în alie. Altfel vorbeam eu astăzi, dar o casă fără ficiori e ca o claie fără par. Se risipește în vânt și piere. Dragul mamii moi, unde ar fi putrez în doase, fără mormânt? Lasă, Soană, nu mai boci, n-are niciun rost. Războiul război și mortul mort. Așa a fost de cântui lumea. Dacă ia ca 6 ceasuri, dar cum trece vreme? Acum trebuie să vină și Brândușa. Dar pe fata asta unde mă umblă? Păi să duc săraca să vadă și e teatru. Atâta plăcere are duminicile, că toată săptămâna lucrează destul. Burcuș! Tu ești, mă, țoi! Dar vorbi ca un hoț. Na, bă, intră, hai! Taci, mă, Burcuș, mă! Nu vezi cine a intrat? Bine v-am găsit. Mă, bine. Pace bună, Leleana. Ziua bună. Tot tânără, tot voinică. Mai ales tânără. Na, dar bă, tu ești iar băut, mă, țoi. Dar ce-i cu tine? Unchiule Simeon, dumneata știi că nu mă cheamă țoi. Numele meu e Luca. Luca, da. Rogoz. Și maică mea ți-o fost soră dulce. Dar bă, bine că a murit. Să nu te vadă cum ai ajuns. Dar cum am ajuns? Oricum, mai bine decât dumneata. Neam de neamul meu am fost dulgheri. Și astăzi, doar știi bine, nu-i nimeni pe valea asta să taie lemnul și să-l potrivească, cum știu eu. Dar ce folos? Știu, mă, Luca, mă, știu, mă. Dați bei aurul din mână, mă, și-i păcat. De 10 ani n-am mai ridicat nicio casă. De 10 ani oamenii noștri mă cheamă numai ca să le desfac casele. Și când dau de grinda cocoșului, văd semnul lui tata. 3 cruci și un R. Azi mâine o să mă chem să o darm și pe asta, pe cea mai frumoasă și cea mai veche, pe singura care a rămas din cele ridicate de străbunul meu. Da. Eu sunt Rogoz al patrulea. Eu nu ridic, eu dărâm. Eu nu sunt dulgher, eu sunt măcelar de case. Vin și le omor cu răzlocul ca să fac loc la blocurile ăsta. Taci, mă, taci tu. Am auzit că ai vândut tot din casă. Tot. Dacă nu mai am casă, să le țin în șopron. Și hamurile și șubele. Și iconele. Și au venit cu o mașină neagră, 2 cucoane de la București. Și le-ai dat iconele. Da, păi asta voiau. În primul rând icoane, cât mai vechi, cât mai afumate. Mi-au dat 3.000 de lei și au luat tot ce le-a plăcut. Au umplut mașina cu țoale, cu oale, cu icoane. Mi-au zis la revedere, tovarășe. Și au plecat. Doamne, să răsucește mumăta în groapă. Acu, asta e moda. Cu cât crezi mai puțin în Dumnezeu, cu atât adun mai multe icoane. Vreau să zic că din banii ăștia bei tu acum. Da, unchiule, da. Astăzi, ca prin minune, am băut, aș putea zice, din banii dumneitale. Ce zici? Cum așa, ce vorbești? Am intrat în birt azi dimineață să-mi beau țoiul. Cine credeți că era acolo? Da, cine? Un domn de vreo 60 de ani, foarte frumos îmbrăcat, cu cizme Beagle. La început nu mi-am amintit de el, pe urmă l-am recunoscut, era... Cine credeți? Ce, domnul cine? Rudi. Cine? Fostul notaraj de pe vremuri. Domnul Rudi! N-a crăpat încă, și ce vrea? Unchiule, eu știu că ai o țuică veche, ce-ar fi să... Dar n-am nicio băutură. Ba, avem, ave, lasă, Simeone, că omul aduce vești. Da, așa vești mă lipsesc. Dar pe urmă, știam plecat în celălalt capăt de țară, mă. Că s-a întors. Da, e grăbit să plece din nou. Sănătate bună. Da. No, spune. Ah, ce bună e. Da. Dar ce vrea? Ce vrea? Apoi vrea să vândă plaiul Șandrului. Cum? Să vândă plaiul meu? Cum să-l vândă dacă nu e a lui? Dar tătnatul știe că e plaiul nostru din veci. Nu știu nimic, nu mă bag. Eu vă spun ce am vorbit cu el. Mi-a arătat și o hârtie. Dar, băi, Luca, cum să nu știi? Nu, stai să spun, tu erai mic pe vremea aia, că asta s-a petrecut prin 46, după război. Simeon era cioban cu oile notărașului și ale popii.
Și atunci s-a întâmplat nenorocirea aia cumplită de l-a prins furtuna sub pietrele. Și-a trăznit în turmă. Și cum erau oile adunate în ciopoare și ude, vreo 20 din ele, bază numai, nu, 19. 19 din ele cărbune s-au făcut într-o clipă. Am auzit eu ceva. Nu vezi? Nu vezi? Și atunci au zis Rudi să-i plătească oile, dar pe ce vină avea Simion că-o trăznit? El însă că nu și nu că să-i plătească, că altfel îl dă în judecată și îl bagă la gheră. Că m-o și dat în judecată. Ba, nu m-a s-o făcut că te dă în judecată. Și atâta mi l-o sucit și mi l-o purta pe omul ăsta. Că până la urmă n-am avut încotro și am dat la primărie. Primar era Șotângă. Șotângă era primar. Nu, i-am dat la primărie o hârtie cu plaiul Șandrului. Că plaiul ăsta îl voia el. În ruptul capului îl voia. Și păi, așa ai rămas noi fără loc. Da. Lipiți pământului. Dar nu i-am dat hârtie de vânzare, ci numai drept de folosință. Așa, așa. Până i-ai plătit datoria. Da. Și acum să-mi vândă plaiul? Plaiul nostru. Păi să știu că-l tai în bucăți, mă. Stai, nu vă porniți, că încă n-am terminat. Rudi mi-a mai spus ceva. Ce? Ce ți-a spus? Mi-a spus să vin la voi. Așa. Să vă spun că astăzi, Sara, după ce se lasă întunericul, urcă până aici. Să stea de vorbă despre vânzarea asta. Eu cred că vrea să se înțeleagă cu voi. Bine, dar noi nu avem nicio bani. Vezi că a aflat că ți se cumpără casa și... Dar nu vând casa. Na, e s-o vinzi până la urmă. Nu vezi cum stă aici? Și s-o gândit, acul prind pe Albu și iau banii. Și o să ți-l ia. Mă, Luca, mă. Iar Șotângă-ți vrea fata pe brânduș. Ce? Știi că umblă nătângul de feciorul după ea. Și o să o dați și pe brândușa. Pentru că n-aveți încotro. Mă. Eu nu am murit, casa se duce, aveți nevoie de ginere și de plaiul șandrui. Ce vorbești? Și nu o să locuiți ca mine într-un graj părăsit. Taci, mă, Luca, taci, mă. Bine, tac. Eu mă duc. Mă așteaptă. Ce să-i spun? Să vină? Să vină, să poftească, că doar oameni suntem. Am plecat. Poftim sticla, Leleană. Și dacă îți mai cer să nu-mi dai, e prea bună pentru mine. Pace bună! Doamne, ce facem, Simeone? Auzi, Rudi în carne și oasă. Am fost vara trecută să văd plaiul. Pascuns m-am dus. Acolo doar l-am născut pe Ion. A trecut un veac de atunci. Suntem bătrâni, babo. Dar plaiul e tânăr, ca pe vremea noastră. Trebuia atunci, știi tu când, să fi intrat cu coasa în iarbă. Atunci să-l fi așteptat eu pe domnul Rudi cu toporul. Dar tu nu m-ai lăsat. Ce să fac? Ce să fac? Mi-a fost frică. Toată viața am trăit cu frica de lege. Acum dacă ne ia și casa... Dar nu ne-o ia. Să zicem, ori ne-o plătesc, ori ne dau locuință, un bloc. Un bloc? Mă, și vezi urcând cu oaia și câinele la etajul 7. Să-mi spăl obierile în baia lor, vorbești ca un sălude. Eu sunt cioban și rămân cioban. Auzi, bloc. Dar parcă-s niște faguri de viespi. Blocurile astea. Acum ești bătrân să mai pleci în ciobănie prin țară. 20 de ani ai bătut munții Sibiului și bălțile Dunării. Te-ai întors cu o oaie și un câine bătrân. M-am întors încă în putere. Încă 10 ani pot să car sare în desagi. Da, care de brândușa? Brândușa, da, bine, da, iar. Da, da, auzi, doamnă, nici o vorbă, femeia. Bine. Mamă, ce bine îmi pare că vă găsesc acasă. Na, bă, ce-i cu tine, fată? Nu cumva băut ai. Tata, nu se cânta. N-am băut nimic. Sunt numai fericită. Fericită. Dar pe lasă prostii, brândușă. Noi nu știm unde ne e capul și tu vorbești ca un... Vai, tată, parcă ai fi întors pe dos. Ce ai pățit? Da. Mamă, ce-i cu el? Dar cu tine ce-i fata mami? Lasă, mamă. Cu mine știu ce e. Dar ce-i cu voi nu știu. De câte ori vin în casa asta, parcă mi se taie aripile. Parcă mi se pune ceva rece pe inimă. Tu, brândușă, tu... No. Păi te-ai înstrăinat, fato, asta e. Nu-ți mai place casa în care te-ai născut. Abia aștept să scapi de ea, să pleci la blocuri. Da, nu, pentru că nu-mi place casa voastră. Vreau să plec pentru că aș dori... Ce? Cum să vă spun, să mă înțelegeți? Aș dori să trăiesc altfel decât ați trăit voi. M-am săturat de sărăcie. Cum aici, vorbești? Așa cum stăm, parcă suntem la marginea vieții. Ce s-a întâmplat, brândușa, mami?
Tată. Na. Vine să mă ceară, tată. Să te... Vine să te ceară? Cine vine să te ceară? El, Ion Negru. Ion Negru? Ce vine? Dar eu nu-mi mărit fata. Tată. Simeone. Nu-mi zdrobi inima. Ion mi-e drag. Nu pot trăi fără el. Păi, dar nu-i de-ai noștri. Dar cum poți să vorbești așa, tată? Că nu-i de-ai noștri. Bunicii lui au fost ciobani ca și dumneata. Să știi, e bun ca pâinea. Și harnic și cinstit. Și apoi, mai e și altceva. Da, păi. Vreau să trăiesc altfel decât a trăit maica. Uite-o, toată viața i-a umblat în opinci pentru o bucată de mălai. Eu nu vreau să ajung ca ea. Suntem oameni săraci. Dar asta e soarta noastră. Și Ion e om sărac. Dar el nu-și pleacă fruntea și nu vorbește de soartă. Lângă el sunt sigură că nu va trebui să-mi trimit copiii la vite în loc de școală. Da. Așa-i, mamă. Spune dacă nu am dreptate. Așa o fi, draga mami, dar pe mine să nu mă întreb, că eu sunt femeie proastă, ruptă în cazuri. Nu pricep lumea asta. Dar dumneata, tată, de ce nu-mi spui nimic? Da. Brânduș, ascultă-mă. Nu, hai, nu mai scânci. Tu știi cât de dragă ești inimii mele. Tu știi că numai pe tine te am pe lume. Vrei să te măriți cu Ion Negru? Dar dacă ar fi trăit fratele tău, n-aș fi zis nimic. Dar feciorul nostru a murit în război. Dumnezeu să-l ierte. Brândușă, casa asta noastră a rămas fără stâlp. Aici ai crescut tu, aici am crescut eu. Aici a crescut tata și moșul meu. Asta e vatra neamului nostru. Aici tot e al tău. Și casa, și ograda, și holda de cucuruz. Atâta cât este. De aici nici Dumnezeu nu are voie să te miște. Eu atâta am pe lumea asta, casa și ograda asta veche. Suntem, cum zice mama ta, ca un ostrov bătrânesc în colonia asta nouă. M-aș fi tras eu mai la munte, dar tu știi, n-am unde. Plaiul nostru s-a dus, cine știe dacă îl putem răscumpăra. Umblu cu căluții mei, car pietre ca să câștig ceva. Că tot îmi zic, odată și odată tot o să fie nevoie și de un cioban undeva. Dar de plecat, unde să plec? Și nici tu nu trebuie să pleci. Cine își părăsește vatra și pământul, acela cere. Asta așa e de când e lumea. Tată, da, eu nu vreau să plec din valea asta. Tot aici, pe pământul ăsta, rămân. Vreau numai să lucrez și să trăiesc altfel. Brândușă tu, în fundul grădinii, sub pruni, îs mormintele moșilor noștri. Acolo vom trece și eu și mumă ta. Cine ne va păzi mormântul dacă tu pleci? Vor veni cu mașini și le vor călca și le vor șterge urmele. Și moșii s-o întoarce în pământ cu scârbă și ce vor blăstăma. Eu încerc să merg pe alt drum. Nu pot să-mi cer să stau toată viața aici. Doar nu eu sunt prima fată care pleacă de acasă. Tu, de când e lumea, lumea așa e rânduiala. Morții cu morții, vii cu vii. Dar noi, Brândușă, eu și cu mumă ta, cu cine rămânem? Cu morții, așa-i? Că dacă pleci tu, casa asta moare. Suntem tare singuri și părăsiți. Simeone, lumea veche ne-a uitat. Iar cei noi se uită la casa asta ca la o stafie. Și tu ai fost singura nădejde, Brândușă. Și ea ca acum și tu dai cu piatra în mine. Tată, dragă. Tată bun, cum să dau cu pietre în tine? Tată, eu te rog, ca o fată bună și curată ce ți-am fost, vorbește cu Ion și are să fie bine și de mine și de voi. Da, tot bine, Brândușă, să vină. Să vină, mamă, să vină. O să stau de vorbă cu el, omenește. Hai. Nu mai plânge. Du-te și cheamă. Dacă e om, cum zici tu, o să priceapă. Mulțumesc, tată. Fug! Dar să fii bun cu el, du-te. Că mi-e drag. Hai, du-te. Și cheamă tot Ion, ca și pe fratele meu. Du-te. Aprigă și fata asta. Ca tine, seamănă. Dacă eram eu ca ea. Nu.
O gea în lume și mă lăsai, nu? O, da, mi vorbești prostii. Cine știe, poate că era mai bine. Căzău! Dar bă, nu știu ce fel de om sunt eu. Bun, o rău. Ești aspru, da? Da, drept. Nu spuneți tătă lumea pe vale în sus, Simion cel drept. Da, dar ce facem, babă, cu fata? Că atât avem. Știu eu. Tu niciodată nu m-ai întrebat nimic. Ai făcut cum te-o tăia capul. Acum, iaca, atâta mai pot și eu să plâng ca proastele. He, o dăm? Eu știu, îl cheamă Ion. Dar nu albu, ci negru. No. Și apoi nu-i tot una. O să vedem noi dacă e alb ori negru. He, mă, Simeone, mă, cum s-o nimerit? Alb cu negru. Dar vă lasă gluma. Nu, ia că s-a întunecat. Na, aprinde lampa. Oh, că bine zici. Că până arde lampa mea, tot natul trebuie să știe că în casa asta stă Simeon Albu, român vechi, drept și mândru. Asta e casa ta? Ți-am spus, sunt țărancă. Iar casa e săracă și curată, ca și mine. Săracă și curată și frumoasă, ca și tine. Ioane, e așa de greu. Așa de greu. Ce e greu, Brândușă? E așa de greu să pleci. Să lași totul, să schimbi totul. Eu aici am crescut, sub grinda asta veche, în mirosul ăsta de lână și busuioc. Da. Nu pricepi, știu. Parcă aș avea două suflete. Unul din care plec și altul în care nu știu cum ajung. Dar știu că unul dintre ele va trebui să moară. Pentru totdeauna. Casa asta... Brândușo? Ioane, Brândușo. Ioane, dragul meu, să ai mare grijă de mine. Și de sufletul acela care va rămâne în mine. Ha. Altfel mor de tot. Vin, bătrâni. Ioane, să fii tare. Să nu te lași. Lasă pe mine. Doar nu fii tai că tu vreun balaur. Este. Hă? Și încă ce balaur. Bună seara. Bună seara, Basimion, Leleana. Bună seara. Bucuroși de oaspeți? Bucuroși, bucuroși, dar uite că ne pare rău că n-am știut că altfel ne pregătim și noi. Lasă tu, Ana. Nu-i nimic. Dumnealui ne iartă. Oamenii cinstiți se pot întâlni oricum. Așa e, Basimion. Leleana, florile astea le-am adus pentru matale. Tu la... Că atâta te-a lăudat Brândușa. Flori încă... pentru mine, dar păi, pentru ce le-ai adus? Păi, pentru că sunt frumoase. Mulțumim. Dă-le încoace, mamă, să le pun în apă. Da. Uite, Ioane, mama a rămas cu gura căscată. N-a primit flori în viața ei. Dar pe la noi să aduc flori numai la morți. Da, păi. Da. Și mai am ceva, Leleanu. Uite un cozonac. Mi l-a trimis mama de la Reșița. Mulțam. Mulțam, fain. Da. De ce stăm în picioare? Hai să ne așezăm ca oamenii, hai. Da, îndată. Numai să termin și cu asta. Bați-mi, Ioane. Da. Aici am o sticlă cu răchie prefriptă, cum se zice, în Bănat. Am adus-o pentru dumneata. E, și pentru mine. Mulțam, de cinste, mulțam. Oh, dar da. Ce stăm așa ca sfinți în altar? Mama, adă niște pahare. Aduc, aduc. Ce zici, tată? Să începem țuica asta prefriptă. Să vedem cum îi. Să începem, Brândușe. Eu nu zic să nu începem. Ia uitați-vă ce mărgele face. Ia uitați-vă. Dar și bine miroasă. Puneți-mi și mie. Da,
Și ție? Da, mai puțin. Apoi... Apoi... Eu zic să bem. Da. Să fie, adică... Apă, să le dea Dumnezeu noroc. Să le dea Dumnezeu noroc. Noroc bun. Noroc bun. Eu... Tare. Apoi... Bat Simioane și Leleană. Da. Eu vreau să zic că... Nu? Să începem. Da. Păi, cred că știți de ce am venit. Da, păi, om știi, dacă ne-o spune. Păi, am venit să cer pe Brândușa, nu? Mi-e tare dragă. Și aș vrea să fac casă cu ea. Să mă însor. Eh, de asta am venit. Da, păi, frate Ioane, eu zic să stăm mai întâi de vorbă. Tată. Să stăm, să stăm, Bat Simioane, să stăm. E bine să ne cunoaștem. Dar eu zic să stăm de vorbă fără muieri. Ele să margă în grădină, că e lună. Bine, fără muieri. Să vadă dacă ori înflorit pruni. Hai, Brândușă, maică, hai afară, dragă, să vedem ce-i pruni. Hai. Ioane, tată, vă rog. Vă rog, nu mă uitați nici pe mine. Și să nu care cumva să vorbiți politică acum, că... nu știu ce vă fac. Da, auzi, tată, să ne chemați. Da, bine, bine, vă chemăm. Bine, fată, da, las pe noi, te chemăm. Bă, ce zi, frate Ioane, ești român, ca și noi. Ca și dumneata, Bat Simion. Sondor. E, da, sondor, maestru. Și îmi place Brândușa. Îmi place și casa, și dumneata îmi place, Bat Simion. Nu, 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 nu. Să lăsăm vorbele dulci și glumele acre. Mă, băiatule. Ior negru. Bine zici. Da, cum s-a potrivit? Ion negru, Simion albu. Ce să faci? Nu e niciun rău în asta. Da, nu e în asta, nu e niciun rău. Da, în aia că tu ești muncitor și eu mi-s cioban, este. Eu iubesc pământul. Pământul ăsta sărac, așa cum este. Și eu îl iubesc. Bogat, așa cum este. Da, mult pământ ai avut, Bat Simioane. Nu, n-am avut. Dar am vrut să am. Asta tu nu pricepi, dragostea asta. Îți place Brândușa, așa-i? Da. Dar nu e a ta. Vrei numai să fie a ta. Păi... Așa mi-a plăcut și mie pământul. De departe. Acum e ceasul când nu avem voie să ne mințim. În fața sorții și în fața morții se spune numai adevărul ca să putem face dreptate. Bine zic? Bine. Să-l spunem. Ascultă. Bătrânii noștri spun că de când e lumea pe aici, a fost liniște. Apa era curată ca lacrima, nu murdară și mirusitoare ca acum. Moșul meu își păștea vitele dincolo sub deal, cam pe unde e rafinăria voastră acum. Da. Pe atunci acolo era o luncă mare și mândră, iar aici pe vale erau case numai cu rumân slobos. Trăiam cum puteam, bătrânește. Și într-o zi ați venit voi. O sondă, altă sondă. Bine. S-a făcut linie ferată, se ridica cum blocuri. Casele noastre, una după alta, s-au demolat, cum spuneți voi. Oamenii s-au risipit în lume. Unde a putut fiecare? Știu, știu, așa este. Da, vezi? Și acum te întreb. Dreptate a fost aceea când ni s-au luat pământurile? Numai pentru că eram puțin și proști? Bat Simioane, și eu m-am născut într-o ogradă, lângă un zăvoi. Cu arim. Tata nu s-a întors din prizonierat. Eram trei băieți și o fată. Mama tăia mămăliga în cruce. I-a mâncat ce rămânea pe cea unu. Și-am plecat cu toți în lume. Toți! Toți! Și toți suntem muncitori. Care pe unde? Numai sora mea s-a făcut profesoară. Asta însă mai târziu. Și pământul? Să știi, eu sunt din Gorj, din Rovinari. În locul casei mele, azi e o combină. Scoate cărbuni. Am înțeles. Vă să zic că frate Ioane și tu... Și, da, și eu și sute de alți oameni. Bat Simioane, toți am plecat, toți ne-am rupt de undeva. Unii au ajuns, alții așteaptă să ajungă. Unii se uită în urmă,
Alții se uită înainte. Toată țara asta e un furnicar întors. Dar, bă, Simeone, să nu uităm scopul. Eu am venit să o cer de nevastă pe Brândușa, bă, Cătinel, Cătinel, negrule. Eu în viața mea nu m-am grăbit și iată, am îmbătrânit la vreme. Am citit în cărți că noi, ciobanii, noi am fi strămoși acestui neam. Noi am păstrat limba și obiceiurile. Noi am fost pietrele peste care au trecut apele tuturor relelor. Așa-i? Așa-i. Dar pe bun, văd că peste tot, la televizor, în străinătate, mergeți cu portul, cu jocurile, cu crestăturile noastre. Atunci, mă rog frumos, dar de ce trebuie să pierim? Că nu suntem rentabili, da? Eu îți arăt cu degetul, nu mă înjur. Aici 100 de țâfângăi care nu sunt rentabili, nici cât o oaie steapă. Ba, Simeone, așa e cum zici. Mă, Ioane, eu am fost cioban și bun cioban. Mă pricep la oi, la stâni, da. Asta e meseria vieții mele, da. Asta e viața mea. Ba, Simeone, hai să te întorci la munte, hai să vezi. Eu știu ce-ți spun. Mie degeaba mi-arăți uzine, mașini, blocuri. Eu una zic, unde-s vitele? Aici avem 1000 de munți. Ar putea fi pe fiecare câte 10.000 de oi și vaci. Dar pe de genus? Faceți mereu numărătoarea vitelor pe care le aveți sau pe care vreți să le aveți. Dar nu faceți numărătoarea ciobanilor. Totul începe cu omul. S-o știi? Zii, ba, Simeone, zi, că-i zici bine. Dar, bă, tu ce ai spune de-o pildă? Să te scoată cineva de la sonde, unde dai un vagon de păcură pe zi, e? Și să te puie de anasâna să păzești togâște. N-ai striga, n-ai da cu pumnul. Lapte, carne, lână, nu vă trebuie? Da. Ce, voi mâncați vaselină și beți petrol, bă? Iartă-mă, ba, Simeone, dar eu știu că avem turme. Destule. Există și un plan de stat. Nu-s destule. Îți spun eu. Jumătate din pășuni rămân nepăscute, necosite. Și un plai fără oi e ca o biserică în care nu se mai roagă nimeni. Oaia nu e o mașină. Nu-i nici animal. Păi dar. A fost în Făgăraș, la o turmă mare. Oi bune, țigăi alese. Dar ne-au trimis un responsabil. Zice-se, la munca de jos, că înainte da. A fost, nu știu ce, la o fabrică de cuie și s-au feșterit cu ceva. Și l-au trimis șef peste noi, ciobani vechi. Era așa de rău și de prost că se strica laptele când intra în stână. În 2 luni au dezertat toți câinii și eu după ei. Asta așa e de când lumea, unde nu-i dragoste și pricepere, îi prostie ne. Și hoție, ne. S-o știi de la mine. Ne. Și poți să o spui ce mai sus. Răspund. Ne. Bați, Simeone, eu am venit să o cer pe Brânduș. Stai. Vine la mine un domnișor. Da. Cu favoriți ca Franz Iosef. Zice, îți dau 100 de lei pe lună. Lasă-mă să țin mașina. În grajdul tău. Și așa-i gol. Și ce ai spus? Vai de mine. Nu l-am bătut că o fugit. Dar pe drum m-am gândit să scriu o lăcrimație. Vă rog să binevoița mea proba în loc de mașină o vacă românească. Că garaj am și carne de conducere am de 3.000 de ani. Bă, Ioane, numai iarbă nu am. Iarbă. Hai, stai necazul meu. Ba, Simeone, de ce nu privești dumneata înainte? Ioane, ia închide ușa. Da. Așa. Acum stai jos. Eu vreau să-mi spui un singur lucru. Zi, ba, Simeone, poți să mă întreb orice. Eu, Simeon Albu, va trebui să pierd casa asta sau nu? La asta să-mi răspuns. Dacă ești om. Da, ba, Simeone. E hotărât.
Casa asta va fi dărâmată. În locul ei se va ridica un bloc cu 3 etaje. Eu știu taci, că am... Taci, auzi? Nu mai vreau să aud nimic. Bați-mi, Ioane. Nu ți-am spus ce e mai important? Dumitale o să ți se dea. Să nu mi se dea nimic. Bați-mi, Ioane. Casa asta e sufletul meu. Ce poți să-mi dai în schimbul sufletului? Fai de zilele mele. Ai venit să o cer de nevastă pe fata mea, așa-i? Da. Să știi că ți-o dau dacă... Dacă? Dacă te lași de sonde și vii ginere în gospodăria mea. Ești de pod de țăran. Te faci din nou țăran. Lași tot și vii aici la noi. Ne tragem undeva sus la munte. Amândoi. Cu cai, cu pădurea, cu o vacă. Vom trăi cumva. Brândușa te are drag și l-aș minți dacă aș spune că nu te am la inimă. Ai fi feciorul nostru în locul Ion. Am avea și eu și Ana nădejde la marele noastre bătrâneți. Nu somn rău, dar nici balaur nu sunt. Și apoi de-aia te rog, lasă totul, fiule, și treci la noi. Te voi primi în inima și neamul meu. Dar nu-mi spui nimic, Ioane, fiule. Tată Simeon, te înțeleg, dar nu pot. Și nici Brândușa n-ar putea. Ne cer prea mult. Bine, atunci îți spun în față. Fata mea nu-i de tine. Între noi doi nu e punte. Eu sunt alb și tu ești negru. Eu sunt prea bătrân, iar tu ești prea tânăr. Rămâi unde ești și noi rămânem unde suntem. Tată Simeon, Brândușa mi-e dragă ca lumina soarelui. Va fi nevasta mea. Până trăiesc eu, nu! Din casa asta n-are să iasă. Dar Brândușa mă iubește. Dar nu mă primește dragostea. În casa asta eu mi-e stăpân și eu, Simeon Albu, îți spun să pleci îndată. Ba, Simeone, în viața mea nimeni nu m-a dat afară din casă. Dar mi-ești tare drag, ba, Simeone, ca un tată. Uite, plec acum. Dar să știi că mă întorc și nu sunt supărat. Da. În casa asta nu mai e ce căta. Bine, vom vedea. Ce? Ce e, Ioane? Ce s-a plec, întâmplat, Ioane? Că nu se poate. Mă găsești la mine acasă, dacă vrei să vii. Ce-ai făcut, Simeone? Ce-ai făcut, tată? L-am dat afară, nu-i de noi. Nu se poate. Tată, ți-ai dat afară norocul, viața. Cum ai putut face asta? Aș nu buci, eu Simeone, știu ce fac. Simeone. Ești fata mea și până trăiesc trebuie să mă asculți, ai înțeles? Oi fi fata ta, sângele tău. Dar să știi că eu nu iubesc pământul acesta cum îl iubești dumneavoastră. Brândușă, taci! Nu vreau să fiu sluga pământului cum ați fost voi. Taci tu că nu... Simeone, ce mă duc joc de un om, de omul vieții mele. Să știi că mă duc la el. Brândușă! Am să fiu nevasta lui. Brândușă! Am plecat. Nu pleca, nu ne faci de rușine. Brândușă, stai unde pleci noaptea. Pentru Dumnezeu, Simeone, ce ai făcut? Ai de noroc și fata. Dar bă, ce bocești? A murit cineva? Nu a murit nimeni. Cum o să-i treacă? Păi sângele meu o cunosc. Am să o scot de la uzină. Urcăm la munte cu toți. Cum? Stai jos, să nu cazi. Babu, află că jinerele tău mi-a dus vestea cea mare. Casa asta, să știi, o pierdem. O pierdem? Doamne, asta e mai lipsa. Dar unde să merge? Unde să merge? Că noi n-avem loc nicăieri. Păi om trăi și-o vedea. De murit n-o să murim. Nu știu, Zău, ce-i cu noi. Toate mi se întorc împotrivă. S-a dus casa, s-a dus și fata. Dar ce vină are e? E dragul omul acela și să știi, om rău nu-i. Merge după el. Da. Fetele sunt ca floarea soarelui. Se întorc după cel care le dă lumină și căldură. Da. Da, bă, da. Vârmuș! Da, lași, mă, vârmuș, mă. Domnul Rudi! Bine că te găsesc sănătoasă, nenare! Nu credeam să mai vedeți în viață până din urmă, ai? Se trăiești, domnul Rudi, se trăiești! Să nu dacă te mai văd! Hai, poftim în casă! Poftim! Tot supărat, bani, Simeone, tot supărat! După 25 de ani,
după săpate, mă, omule. Dar ce să-i faci, domnul Rudi? Eu uit greu. Da, ascultă-mă, Basime. Nu-ți vremurile de acum potrivite pentru dușmănii, mai ales între oameni ca mine și ca dumneata. Nu, Rudi, să lăsăm asta. Nu, să ne spui ce-i cu plaiul Șandrului. Păi, Basimean și Leleană, Dumnezeu mi-e martor, trebuie să vând plaiul Șandrului. Dar cum să-l vinzi, domnule? E locul dumitale? Ți-l-am dat în folosință până plătim datoria. Așa e, da, sigur, da. De atunci au trecut exact 25 de ani și voi până astăzi nu mi-ați plătit nimic. Ori legea spune clar că după 10 ani de neachitare, eu devin proprietar. Așa spune legea? Sigur, așa, zău, jur. Poți să întrebi pe orice. Dar pe dumneata zici că nu ți-am plătit. Nu, nu, nu ți-am plătit noi, că n-am putut. Dar locul nostru ți-o plătit de 100 de ori mai mult. De bună seama. Asta nu se socotește? Basime, Basime, știi că numai de milă ți-am primit un loc cu oilor arse, locul cel. Ca să scap de abocați, de închisoare. Dar ce vrei, domnul Rudi? Păi, plaiul Șandrului e al meu după lege, nu? După lege. Nu mi l-am trecut pe nume, că mă gândeam, poate cerești eu, da, Dumnezeu, și o să mi-l puteți răscumpăra. De ce să mai cheltuim cu transcrisul? Hârtia voastră, actul, e la mine. Uite aici, în buzunar. Așa. Acum, trebuie să lichidez tot ce am pe aici. Că vreau și eu să fac un rost pe bărăgan, ca omul la bătrâneț. Așa că, vezi, nata, eu am venit pentru ultima oară aici. Am nevoie de bani. Nu mai am nimic. Ia că am vreo câteva hârtii din astea pe buzunar. Păi, ce să fac cu ele? Le vând și eu. Cui le vinzi? Cui le vinzi? Îndată ce s-a auzit că am venit și că vreau să vând plaiul Șandrului, s-a și prezentat la mine doi. Cea că vor să-l cumpere. Așa. Că se fac acolo, nu știu ce, pentru oamenii lor. Ce mai turabura? Mi-au pus pe masă 10.000 de lei. 10.000 de lei, domnule? Da. 10.000 în cap. Uite, numai pentru bucata asta de hârtie. O recunoști? Asta e, Simeone. Uite, o cunosc după tinerile albastre. Ai? Îl recunoști, bă, Simeone? Da. Și zici că ți-au dat 10.000 de lei? Da, în cap. Apoi, atunci, de ce nu l-ai dat, domnule? De ce nu l-am dat? De ce nu... Vezi că nu mă cunoști, Basimean. Eu sunt Rudi Loga. Am obraz. N-am încheiat târgul cu el pentru că așa m-am gândit la voi. E păcat să-i drept pământul ăsta pe mâna străinilor. N-am gândit bine. Ce vrei de la noi, domnul Rudi? Ha, spune mai repede. Basimean și Leleană, vorba cinstită, afacere curată. Ia ca hârtia. Puneți-mi acum imediat pe masă 7.000 de lei și plaiul al vostru. Pe vecie. Domnul Rudi, 7.000 de lei? Dar pentru 20 de oi? Eu credeam că o să vă bucurați și că o să mulțumiți. Dar prețul e omenesc, gândiți-vă. Degeaba ne gândim. Atâția bani n-avem. Eu credeam că ai să ne dai locul înapoi într-un fel de arendă. Că tot nu-l folosești, domnul Rudi. Și în câțiva ani ți-am fi plătit datoria. Așa ar fi fost cinstit, domnul Rudi. Nu pot, Dumnezeu mi-e martor. Sau îmi dați toți banii astăzi, sau fac mâine târgul cu tovarășe. De la ei primești mai mult, este? Domnule Rudi, e pământul nostru. Nu-l înstrăinăm, fie-ți milă. Și așa de când ne l-ai luat, ne-am uscat de sărăcie. Ajută-ne, domnule Rudi, ca un creștin și român de-al nostru. Cu noi ai trăit, noi te-am ținut, noi ți-am făcut averea. Dă-ne plaiul în arendă și Dumnezeu nu o să te uite. Dă-ne-l, domnule Rudi. Nu se poate, bați și mi-are zău, crede-mă. Frate, dar brânza-i... Să nu zici vorba asta. Ne trebuie pământul. Că de aici din casa asta va trebui să plecăm. Unde să mergem? Unde să mergem, domnule Rudi? Să ne spânzurăm amândoi? Bine, hai, ca să nu ziceți că Rudi Loga n-are inimă. Auzi? Știu că fata dumitale are 4.000 de lei. Am aflat. I-a scos de la cică, nu? Dă-mi ăștia 4.000 de lei. Domnul Rudi. Și stai. Și ai doi cai din grajde. Și ai hârtia, gata. Domnule, apără și păzește. Domnule Rudi, banii ăia sunt banii fete. Eu strâns pentru mobilă. Și ce dacă să ai ei? Plaiul Șandrului, nu tot ei rămâne? Să alege și acolo zestre.
Ce zici, Basimene? Că doar dumneata e stăpân în casa asta. Acu chiar vrei să mă omori de tot. Ce să fac? Ce să fac? Asta e, vin scumpir, te vin de răscumpir. Dar cum o să furăm banii, fete? Dar noi nu suntem hoți. Eu vă vreau binele și zău așa. Ar fi păcat. Mâine cine știe? Nu? Să nu fie prea târziu. Ana? Da. Adă banii. Așa, așa. Nu se poate, Simeone. Taci. Nu se poate. Și fă ce spun eu. Nu pot. Vai, eu nu pot. Vai de mine. Domnule Rudin, mi-a luat banii ăștia. Capă, Dumnezeu, te rog. Nu ne murdărim viața, domnule Rudin, că atât avem. Să... cinste obrazuri nostru. Uite, uite, cade în genul în fața dumitale, domnule Rudin. Scoală-te, scoală-te tu, mână. Domnule Rudin. Să nu mai îngenunchez niciodată, auzi? Domnule Rudin, în clipa asta... Aleluia, cui te-o făcut năpârcă. Scoate hârtia și eu scot cuțitul. De 25 de ani îl țin ascultând hârtia. Asta e hoție, Basimile. Hârtia, am zis. Altfel, acum rupeau în bucățele. Să răspunzi, Basimile. Asta și vreau. Și acum, domnule Rudi, să pierd și din casa asta și din lana asta. Ce fac moarte de notar, mă, uite. Am făcut ce trebuia de făcut de mult. Am rupt un lanț. De tine, oamenii noștri, zic că ești Simeon cel drept. Am fi, cum s-ar zice, niște oameni cinstiți. Așa-i. Așa pare a fi, că iată ce-am făcut azi. Am dat afară din casă un om curat și cu dragoste, pe Ion Negru. L-am dat afară de parcă ar fi fost un hoț. Am gonit-o pe Brândușa, care e fata noastră cea bună și harnică. În schimb, l-am primit pe tâlharul de Rudi. Ne-am umilit să-i dăm tot ce avem și cinstea noastră pe deasupra. Noi! Apoi era cât pe ce să furăm banii fetii. Ai fetii? Dar de când ești tu, eu, babo, n-ai vorbit atât. Apoi nici n-am avut o zică asta. A, nu. Manu, dar vă vezi, ce-i cu Burcuș? Fiindcă nu l-am auzit lătrând când a ieșit tâlharul ăla. Ce poate să fie cu Burcuș? Tula! Nu apă ce-i, Ana? Simeone! A murit Burcușa nostru! Am simțit. Am știut, asta ne mai lipsea. Doamne, Doamne. Vine să-l vezi. Să-l vezi cât e de frumos. Nu. Nu pot, nu vreau. Ana, desfă-i lanț. A scăpat bietul. Nu mai are nevoie de lanț. Asta nu a fost câine. A fost ca un om. Burcușa nostru. Asta l-a omorât. Bietul Burcuș. Lanțul. Am bătut cu el tăzmunțit tata țara. Îmi dormea la picioare, mânca din palmă. Mâine îl îngrop departe, undeva sub un fag. Simeone. Simeone, moartea câinelui. E un semn, să știi. Știu. Știu, Ana. Ascultă tu, femeie. Mâine mă duc la primărie și le dau casa asta. Oh. Asta vor. De asta au tot măsurat. Și poi mâine bag coasa în plaiul șandrului. Și eu, bătrân, o să te ajut. Și dacă Dumnezeu ne ajută, în 3 ani ne facem altă casă. Da, mergi și caută fata. Spune-i ce vrei. Mă duc, Simeone. Cu noi s-a terminat, Ana. Bă, Burcuș! Bă, bătrâne, bă! De ce, mă? Cum ai putut? Doar noi doi? Noi doi. Fără voi, fără plai, fără tine, bătrâne, Burcuș, nu să. Am rămas singur. Singur.
Dar ce face acei babo? Tu l-ai ce mai speriat. Fug acuși, fug. Stai. Nu. De ce ți-e frică? Fiindcă ești balaur. N-am strâns decât ce-am găsit prin gunoaie, jur. Bine ai făcut. Dar nu mai sunt balaur, babă Ruja. Sunt un biet balaur. Da, pomana ați pregătit-o? Așa cum ai poruncit. Da, ia spune, nu ți-e frică de moarte, Rujo? Nu știu, Simioane. Toți murim, toți. Simioane, dar de ce ai poruncit să facem pomană de mort? Că n-a murit nimeni. A murit Burcuș. A murit Ilean. Ultima mea oare. Na, hai, du-te și cat-o pe Ana. Să vin. Până în seara plecăm cu tot. Tu l-ai, dar unde, Simioane? Unde? Voi vedea, du-te. Lanțul lui Burcuș, lasă-mi-l. O să mi-l atârn de cruce când o-i muri. Pace bună, unchiule! Bună! Am terminat, așa cum ți-am făgăduit. Mai aveam de încărcat grinzile astea. Vagoanele ne așteaptă în gara. Da, pricep. Așa o fi fost și după potop, mă, Luca. Dar ce-i cu grinda asta? Știi, unchiule, grinda asta n-am pus-o la grămadă. Ziceam să ți-o arăt. A, uite însemnul, o cruce și un râu. Casa asta o clădit-o străbunul meu, Rogoz întâiul. Ia-o să nu văd altceva. Totul e în ordine. Arhitectul e pe aici, te așteaptă. Actele-s gata. Dar copiii s-au cununat. Da, ieri, la nuntă n-au făcut. Și casa? Am desfăcut-o cu grijă. Am lucrat ca un doctor la operație. La București s-o fac înapoi, bucată cu bucată. Dar pe ce mă duc acolo la București? Că zona am început. E un fel de muzeu. Știi, muzeul e un loc unde se păstrează lucrurile vechi sau cele care sunt pe cale să piară, ca să nu uite oamenii. La muzeul ăsta, unde îți ducem casa, îi zice muzeul satului. Cum s-ar zice, un fel de cimitir de case. Nu-i cimitir, e plin de oameni. Vin, privesc, se minunează, fac și poze. Păi și în cimitir vin oameni. Dar să uită la cruci, nu la cei din morminte. Ce e o casă, mă, fără sufletul din ea? Haină moartă, coștiu gol, stână uitată. Că și lemnul are viață, și vatra, și prisma. Dar poate. Dar numai omul viu sfințește casa. Satul nostru bătrânesc e între cer și pământ. Are noroi și are stele, are câini și are îngeri. Satul e fumul acru care se ridică din coșuri, e cântatul cocoșilor, taranga berbecilor. Satul e țintirimul cu mormintele uitate, peste care saltă ieze primăvara. Eu simțeam satul dimineața când deschideam ușa staulului și vedeam botul umed al vițeilor. Sau când ieșeam în uliță și ziceam: ziua bună, vecine! Da, prost, astea-s fumuri vechi. Am pierdut, vai ce-am pierdut, vatră caldă, drum bătut. Am pierdut soare și lună, dorul cine ni-l răzbună. Bă, Luca, bă, tu stihuiești, mă? Și eu gândesc ca și dumneata, unchiule. Poate că noi suntem ultimii pe valea asta. O murit o lume, s-a născut alta. Mai bună, mai rea, se va vedea. Casa dumitale va dormi acolo, în acel muzeu. Și peste 100 de ani, nepoții noștri nu vor mai ști ceea ce l-a umbrat, cum arată un mânz, la ce servesc candelele. Luca, bă, suntem la cumpăna apelor. Așa că eu zic să murim frumos și să iertăm pe toată lumea. Mă bucur, unchiule, că te-ai împăcat. Dar ce? Am stat 6 zile. Ziua am cosit, am tres așezarea cât am putut. Să încep de la capăt. Ziceam: Doamne stare bătrân, lemnul crucii mele e undeva pus la uscat. Azi mă ne trec și eu prin strunga cerului.
N-am privit norii care să călătoresc, stelele ce se sfarmă, ceața din văi. Și am înțeles că în lume tot e o trecere și schimbare fără sfârșit. Soarele face să crească iarba, iarba o mâncă oile, oile le mâncăm noi, pe noi ne cosește moartea. Apoi răsare altă iarbă, vin alte turme, alți oameni, bătăți să leagă ca într-o horă împărătească. Aleluia, aleluia, la râul Vavilonului, acolo șezum și plânsem. Mă rog, mă, viața e ca un război, nimeni nu-l câștigă. Unchiule, eu... Da, știu, știu, mă rog, și acum nu mai râd de tine. Într-o zi ai să cioplești o mănăstire albă, subțire ca un mijloc de fecioară. Și ai să te urci în vârful ei și acolo să-ți faci niște aripi de șindrilă. Nu, nu, biserica asta n-am să o fac niciodată. Știu, poate după moarte. Mi-e frică, asta-i, mă. Mi-e frică de ochii Anei și mi-e rușine de copii. Nu pricep. Luca, vezi tu hârtia asta? Nu le-am primit-o la sfat. Ne. Am luptat pentru ea 25 de ani. Hârtia asta e plaiul Șandrului. Ascultă-ne, poate. Ce-ți spun acum rămâne între noi? Da. Azi fac pomana casei. Mi s-a spus, astăzi, la primăvara nepoate pe Valea Șandrului, o să înceapă să bubuie dinamitele, se face o hidrocentrală. Pe plaiul meu are să crească un lac și păstrăvi îmi vor paște și iarba și numele. Da, ce are să zică mătușa? Dar nu-i spunem nimic. Până în primăvara am timp să o pregătesc. Uite-o, acuia cu... Bă, bă. Pentru prima oară în viață că mi-e frică de gura ei. Dar ce ai făcut? Da, lasă-mi singur. Du-te, vezi de cai. Să fie gata tot, mă. Bine, uite, bine, bine. Simeone. Simeone, nu te întorce. Stai așa. Stai așa. Dacă te întorci, mi se face frică. Nu, nu mă întorc. Zi. Simeone, toată viața mea m-am uitat la tine ca la un munte. Știam că ai neguri, că uneori ești sălbatic, dar te știam om drept și bun la inimă. Acum însă trebuie să te judec. Aștept judecă. Înainte de a urca la plaie, mi-ai poruncit așa. Femeie, ia lada de zestrea fetei, pune-o în căruță și du-le-o la casa în care stau. Așa mi-ai poruncit, așa am și făcut. Fata m-a primit cu lacrimi, ginele mi-a sărutat mâinile. Mâinile amândouă. Plângeam tăstrii. Lada asta era un semn de împăcare. Și când fata noastră a deschis lada, ce-o găsi deasupra? Știu, știu. Fluierul tău, rupt în două. Uite-l. Tu nu vezi că am pierdut tot? Și vitele, și ograda, și casa. Că suntem ultimii rămași aici. Ce mai avem noi în afară de ei doi? Când un cioban își rupe fluierul ăsta, înseamnă că ori să omoară, ori omoară pe cineva. Ana, ai terminat? Am terminat. Dar atunci te rog să chem copiii. Să vină și Luca. Să vină toți. Brândușo! Haide, haide, dragi bani. Haide. Ioni, oameni buni, apropiați-vă. Ce-i Simeone? Da. Ana, dacă am fi numai noi doi, aș îngenunchea și să-ți spun iartă-mă. Și tu m-ai iertat. Pentru că noi de mult timp avem o singură inimă. Brândușă, când erai mică, îmi ziceai, ursule, nu sunt urs. Sunt un biet om rătăcit și pierdut. Tată, dragă, eu... În noaptea aceea când am zis, dăm casa, am crezut că se scufundă lumea. Ați văzut vreodată cum cade un brad, cum geme, cum se scrâșnește de durere? Ce să-i faci? De 3.000 de ani stăm aici, nemișcați. Au trecut peste noi hoarde băgâne. Și noi tot aici am stat. Și într-o singură noapte a trebuit să hotărăsc că trebuie, că nu se poate să nu plec. Pentru totdeauna și de tot. Dar pricepeți, dragii mei copii,
Sunt un țăran prost, un țăran vechi. Nu știu decât o singură limbă. Și în limba asta, casă înseamnă viață, moarte, rost și vecie. Omului și burcuș în noaptea aceea, hoțul de notaraș, era să mă fure. Tu, Brândușo, ai fugit la omul tău. Ce era să fac? Am rupt fluierul tinereții mele. Ajunge, Simeone, ajunge. Tată, știam că ești bun. Ioane, aștept judecata ta. Față de tine am greșit cel mai mult. Tată, Simeone, ești cel mai bun socru din lume. Te-am așezat pentru totdeauna în inima mea. Uite aici, îți promit. Uite, îți promit față de oamenii ăștia, cum se cade, să te fac cât mai repede bunic. Doamne, abia aștept, Brândușe, tu să faci un copil frumos și să-l aduci odată sus la mine, la munte, acolo unde-i fi. Vreau să-i pun în brațe un mieluț alb și dacă voi apuca să-l văd mai mare, aș dori să-l învăț să cânte din fluier. După aceea îi putea muri liniște. Așa va fi, tată. Dacă, dragi copii, oameni buni, datina cere ca atunci când te desparți de pământ și de casa ta să faci o pomană. Noi azi plecăm pentru totdeauna de aici, așa că am o rânduită pentru această despărțire. Tată, dar n-a murit nimeni. Pomana asta zău. Dar greșești, fata mea. Când moare stăpânul casei, se desparte de casă. Când moare casa și casa noastră a murit, se desparte de stăpân. Tot despărțirei. E, căsuța mea, mâine vor pune dinamită sub tine. E ultima oară că mai stăm la oaltă. Apă, să-l genunchem, oameni buni. Iartă-mă, pământule, și primește pomana lui Simeon Albu și a neamului său să fie pentru sufletele celor ce rămân aici. Și pentru sufletul celor care pleacă de aici. Eu atâta zic. Să nu vă bateți joc de acest pământ. Să-l cinstiți așa cum l-am cinstit și noi, că tare multă trudă, lacrimi, umilinți și nădejde sunt îngropate aici. Noi vi l-am păstrat, acu vi-l dăm. Și să fie într-un ceas bun și sfânt. Amin. Amin. Mulțumim, tată. Nu vom uita niciodată vorbele tale. Niciodată. Tată, eu și Brândușa mergem cu voi. Cum ajung, mă apuc să-ți sap temelia casei. Și o să-ți ridic o casă, tată. Cătinel, genere, cătinel, nu te voi lăsa să-mi sap fundamentul la casa mea de acolo de sus. De ce? Bă, fiindcă tare mi-e frică, Ioane, că dacă vei săpa tu, dai sigur de petrol. Și atunci eu iară trebuie să o iau din loc. Nu? Am să săp singur, e vremea, Simeone, se întunecă. Așa e. Luca, gata scai. Gata. Aprinde lămpașurile. Babărul. Da. Stinge lumânările, acoperă masa și stai aici de pază până vin oamenii. Auzi? Aud. Auzi? Auzi, Simeone, dar nu mai striga. Ioane, tu și nevastă ta, treceți în față cu un lămpaș. Dar nu știu drumul. Da. Apoi, e un singur drum. Înainte și în sus. Cărarea asta pe care pornesc eu acum, e tare veche, tare încercată, tare românească. Vezi, nu se știe. Istoria e lungă și afurisită. Cine știe? Într-o zi se termină petrolul, se schimbă mașinile și cine știe, poate o să vă amintiți de cărarea asta. Pace bună, fraților! Pace bună! Pace bună. Noi de acum ne tăducem! Și s-au zâmne bine!
Auzim de mine! Auzim de mine! Ați ascultat Simion cel Drept de I. de Sârbu. Distribuția a fost următoarea: Simion Albu, Gheorghe Cozorici, Ana, Dorina Lazăr, Baba Ruja, Victoria Mierlescu, artistă emerită, Rudi Loga, Ștefan Mihailescu Brăila, artist emerit, Brândușa, Virginia Mirea, Ion Negru, Dragoș Păslaru, Luca Rogoz, Florin Zanfirescu, arhitectul Eusebiu Ștefănescu, vecinul Gheorghe Pufulete, asistența tehnică Nina Dinescu și Ioana Teodorescu, regia de studio Rodica Leu, regia muzicală Timuș Alexandrescu, regia tehnică inginer Vasile Manta, regia artistică Dan Puicani.